Elena Merișoreanu este mai fericită ca oricând. Are două fete superbe, patru nepoți care nu ies din cuvântul ei și de două săptămâni este străbunica unui băiețel după care pur și simplu se topește. Îl răsfață din calea afară și i-a pregătit o mulțime de cadouri, de la haine și accesorii până la bănuți din aur și cuțite din argint personalizate. Ce frumos e! Și cu pânătuțe! Frumos e! Nu se poate, cât e de frumos! Doamne! Doamne, să tot ai copii și să-i îmbraci! Elena Merișoreanu este în culmea fericirii de când nepoata ei, Betty, i-a făcut cel mai frumos cadou pe care îl putea primi înainte de ziua ei, un strănepot. Așa că, bucuroasă din calea afară și îmbrăcată ca într-o zi de sărbătoare, solista de muzică populară a pornit la cumpărături pentru bebeluș. De când aștept momentul ăsta? Să știi că niciodată nu m-am gândit. M-am gândit așa, când aveam fetele mici, Doamne, să le văd mari, să le văd la școală, să le văd măritate, să le văd cu copii. Am patru nepoți, dar să ajung să fiu străbunică. Nu mă așteptam. Artista a fost prima persoană care l-a ținut în brațe pe mezinul familiei imediat după naștere. La maternitate, pe ea încă o coseacă a făcut cezariană și a ieșit fetele și mi l-a pus în braț. Măi, e un sentiment care nu cred că prin vorbe pot să le exprim cumva. Mă, a fost nemaipomenit, adică pentru mine, în primul rând am mulțumit bunului Dumnezeu că am ajuns să văd și strănepotul. Solista de muzică populară nu se uită la bani când e vorba despre familie, așa că și-a propus ca strănepotul ei să fie cel mai elegant bebeluș din lume. Mi-a zis nepoată mea, mă, nu mai cumpăra că are foarte multe, el are 10 zile, 2 săptămâni și tu te-a pus să-i mai cumperi. Dar iau și uitați-vă și voi, uitați-vă cât de frumoase. Chiar dacă mai este până la botez, Elena Merișoreanu se și gândește cum să-l organizeze în stil tradițional. Am să le impun la botez să fie îmbrăcat tradițional. Până atunci, străbunica Elena Merișoreanu nu se oprește în a cumpăra cadouri care să-i rămână amintire peste ani bebelușului. Ce cadou special o să-i faceți strănepotului dumneavoastră, doamna Merișoreanu? Ei, știi ceva? Hai să încep cu primul. Așa. De maternitate. Pentru că aici am să pun poza. Prima lui poza care a fost făcută cu mine. O să-i dau un cadou care vreau să-l păstreze tot restul vieții. Sper să n-ajungă în situația ca să-l înstrăineze. Îi dau un bănuț de aur, cel mai mare bănuț de aur de la mare așa. Între Elena Merișoreanu și strănepotul său este o legătură cu totul deosebită, deoarece micuțul se oprește din plâns și se liniștește atunci când îi ascultă melodiile. Ce? A, iară plânge, lasă că își desface plămâni. Poate, dacă face plânge și face plămâni sănătos, măcar el să mă urmeze. Și ce-i cântați așa, așa, ascult? În pădurea verde, veselie multă, cu băieți și fete, cântă cu cântă. Cucu, cucu. Și el ascultă și dă din mâini și fuge cu picioarele alea grăsuțe. Până la botezul, care cel mai probabil se va ține la Biserica Sfântul Anton, străbunica Elena Merișoreanu se va ocupa de spectacolele pe care le are în vara aceasta.